Frumusețea nu are vârstă. O regăsim în albumele cu fotografii pe care le răsfoim împreună, în zâmbetele surprinse de timp, în florile pe care le aranjăm cu grijă, așa cum am învățat de la mama. Alături de surorile mele, am crescut cu acest respect pentru feminitate și naturalețe. Așa s-a născut Centrul de Medicină Estetică Salvia Med. Din dorința de a păstra și de a celebra frumusețea la orice vârstă. De aceea, uneori ne răsfățăm cu mici gesturi care ne fac să ne simțim bine, cum sunt ședințele de Happy Girl cu Nordlis Candela, care luminează și hidratează tenul, sau rejuvenarea cu laser CO2 de la Syneron Candela, care îi oferă prospețimii și întinererii pielii. Astăzi, împreună descoperim că frumusețea trăiește în fiecare vârstă și că fiecare clipă merită să fie celebrată.